te cheamă Adi, îți trebuie Audi. Anul 2010, când am terminat școala și am scăpat de școală și a apărut acest Audi minunat. Pe șosea, Audi se ține la fel ca gospodina la bârfe. Cu motorul de 2000, are 120 de cai cu minți, dar cuplu ca să tragă foarte bine. Iar dacă conduci cu papuci grei de iarnă, ea te va duce la 7 litri la sută. E destul de economă, mă. Și tate, nu o să apun pe nimeni în spate și nimeni n-a să plângă că e plin de fumăraie. Design, tate, care nici după ani de zile nu îmbătrânește și încă întoarce privirile. Toate butoanele sunt la mână și ți este comos să schimbi și muzica, tati, când mergi pe autostradă. Dacă zici că locuiești la țară și nu știi cu ce să duci lucrurile, tati, poți să duci și jumătate de gospodărie cu tine. Și dacă nu-ți ajunge nici aia, ai în spate și un cârloc. Ți-ai zor de parcare pe spate și pe fața și gardurile nu vor fi însemnate de Audi-le tău. Acceptăm orice verificare. Avem carte de service, mașina adusă din Germania. Volanul e făcut pentru cei care prețuiesc eleganță. Iar dacă călătorești singur și vrei un pic să dormi, nu e necesar să faci nicio schimbare în interior. Noapte bună. Auzi, e Audi, e ofertă, e 6.999, eu n-ar dau la prețul ăsta. Dar dacă așa o stabilit tot șeful, n-am ce face, mă. Așa o dă 6.999, o dăm și cu finanțare cu totul, tate. Auzi, Audi.